Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Liniștea unei după-amieze obișnuite a fost întreruptă de sunetul unui apel care, fără știrea lui, avea să schimbe multe lucruri. Halil Ibrahim s-a uitat la ecranul telefonului său și a înlemnit câteva secunde. Numele care a apărut a provocat un amestec de surpriză și anxietate, tatălui Slatirkoglu. Nu era un apel obișnuit, nici măcar unul așteptat. Trecuse ceva vreme de când schimbaseră cuvinte și, totuși, acel contact direct, acea voce paternă care evoca atâtea amintiri, a rupt brusc bariera timpului. Halil Ibrahim, ezitând o clipă, a glisat și a răspuns. La celălalt capăt, vocea suna ferm, dar nu agresiv. Un ton măsurat, ca și cum fiecare cuvânt ar fi fost măsurat cu atenție. La început, erau propoziții scurte, aproape formale, ca și cum cineva testează apele. Halil Ibrahim a răspuns politicos, nesigur de direcția în care va lua conversația. Dar apoi, cuvintele au început să transmită emoții mai intense, cu reproșuri nerostite și tăceri care cântăreau mai mult decât orice acuzație. Tatălui Slatirkoglu nu a țipat și nu a ridicat vocea, dar tonul său avea o claritate dureroasă, existau lucruri încă neînțelese, răni care rămâneau deschise. Halil Ibrahim a ascultat fără să întrerupă. Fața lui citea expresii de durere, surpriză și, uneori, resemnare. Ai fost important pentru noi, au auzit ei pentru o clipă, iar acea frază a plutit între ei ca un ecou imposibil de ignorat. Nu era un apel pentru a cere explicații concrete, ci mai degrabă pentru a spune ceea ce nimeni nu spusese. Să-i amintească faptul că și absența lui a durut, că tăcerea lui a lăsat goluri. Casa e mai liniștită de când ai plecat, a spus tatălui Slatirkoglu într-o izbucnire emoțională care l-a dezarmat complet pe Halil Ibrahim. În acel moment, vocea lui Halil Ibrahim s-a spart. A încercat să răspundă, dar s-a chinuit să găsească cuvintele. Nu se așteptase să audă anumite lucruri, cu atât mai puțin unele atât de încărcate emoțional. A recunoscut că uneori nu știa cum să gestioneze situația, că făcuse greșeala de a rămâne tăcut când ar fi trebuit să vorbească cel mai mult. N-am vrut niciodată să o rănesc, a șoptit el, ca și cum i-ar fi vorbit lui și, în același timp, lui Slatirkoglu. Tatăl, la rândul său, a rămas tăcut câteva secunde înainte de a spune ceea ce părea a fi fost înăbușit luni de zile. Uneori, dragostea nu este suficientă, dar respectul nu ar trebui să dispară. Ceea ce l-a frapat cel mai mult pe Halil Ibrahim a fost că nu se simțea furie în vocea aceea. Era dezamăgire, da. Exista tristețe, desigur. Dar exista și afecțiune, un fel de respect care a supraviețuit durerii. Acea conversație neașteptată l-a confruntat cu părți din el însuși pe care preferase să le ignore. Era ca și cum s-ar fi uitat în oglindă și ar fi văzut nu doar ce fusese, ci și ce ar fi putut fi. După ce a închis, Halil Ibrahim s-a uitat în gol timp de câteva minute, ca și cum ar fi căutat răspunsuri în pereți. Mai târziu, a ieșit la o plimbare pe străzile înguste ale cartierului unde obișnuia să petreacă timpul cu Slatirkoglu. Fiecare colț părea să șoptească fragmente din trecut, râsete, promisiuni, momente împărtășite. Acel apel îl stârnise mai mult decât se așteptase. Nu era doar o amintire care se întorcea, era o povară emoțională care cerea atenție. Și pentru prima dată după mult timp, Halil Ibrahim și-a permis să simtă totul. Nu s-a protejat cu măști sau scuze. Era doar el, cu tot ce pierduse. Și-a amintit atunci de momentele în care împărțea mesele cu familia lui Slatirkoglu, de căldura acelei case pe care o simțise cândva ca fiind a lui. Nu exista uitare, nici măcar suficientă distanță pentru a șterge totul. Poate de aceea apelul fusese atât de puternic.
pentru că venea dintr-un loc în care încă exista o legătură, oricât de fragilă. Ce-ar fi dacă ar mai exista o modalitate de a repara ceva? Ce-ar fi dacă iertarea nu ar fi o ușă închisă, ci doar una mai greu de deschis? Halil Ibrahim știa că nu putea schimba ceea ce se întâmplase, dar putea decide ce să facă cu asta. În noaptea aceea, a scris o scrisoare pe care nu știa că o va trimite. O scrisoare în care a spus ceea ce nu ar fi putut spune niciodată cu voce tare, în care a cerut iertare fără justificare, doar cu adevărul. Pentru că uneori, finalurile nu sunt atât de clare pe cât credem, iar unele povești pot merita un nou început, chiar dacă este dintr-o perspectivă diferită. Chiar dacă este cu reguli noi. A doua zi s-a luminat gri, ca și cum cerul ar fi trebuit să se lase în pace. Halil Ibrahim a stat acasă, nu a răspuns la apeluri, nu s-a uitat pe rețelele de socializare. Acea zi a fost doar a lui. A recitit scrisoarea. A împăturit-o cu grijă și a pus-o într-o carte pe care o împărtășise cândva cu Slatircoglu. Un gest mic, dar plin de simbolism. Ca și cum, procedând astfel, ar fi acceptat că povestea lui nu era alcătuită doar din cuvinte publice, ci și din tăceri private. De la acea conversație, ceva s-a schimbat în el. Nu era vorba despre reluarea unei relații, nici despre căutarea de răspunsuri imediate. Era vorba despre vindecarea rănilor care nu ar fi trebuit niciodată să rămână deschise. Respectul pe care tatălui Slatircoglu îl arătase era o lecție pe care avea să o poarte cu el pentru totdeauna. Uneori, cea mai mare durere vine deghizată într-o oportunitate. Și Halil Ibrahim, pentru prima dată, a decis să nu fugă de ea. Acel apel nu a fost doar o reuniune cu trecutul, a fost un punct de cotitură. O reamintire că legăturile adevărate nu dispar niciodată complet. Că iertarea, deși dificilă, este posibilă atunci când există onestitate. Și că, chiar și după distanță, inima poate simți din nou profund. Halil Ibrahim, în tăcere, știa că ceva din interiorul lui se mișcase pentru totdeauna. Pascali.